Dragi colegi, așa cum discutam, seria de prelegeri continuă și îl avem în mijlocul nostru pe domnul Costin Ionescu, care reprezintă compania Hypertherm Europe, Plasmaserv, și care ne va prezenta un material despre tehnologiile de debitare cu plasmă de înaltă definiție. Domnule Ionescu, aveți cuvântul. Vă mulțumesc pentru introducere. Așa este, mă numesc Costin Ionescu. Sunt director de distribuție al companiei Hypertherm pentru sud-estul Europei și mă aflu aici la invitația partenerului nostru Plasmaserv pentru a vorbi câteva lucruri despre tehnologia de debitare cu plasmă. Nu o să vă plictisesc foarte mult, doar câteva cuvinte despre compania Hypertherm. Este o companie fondată în Statele Unite. De altfel, și în ziua de azi, toate produsele sunt concepute și fabricate acolo. Cam toată lumea ne consideră lider mondial în tehnologia debitării cu plasmă. Avem peste 110 patente în ceea ce privește debitarea metalelor. Și avem și cea mai mare de cercetător din lume în privința debitării metalelor. Asta pentru că e singurul nostru de activitate. Asta facem bine. Tehnologia debitării cu plasmă a evoluat destul de mult în ultimii 40-50 de ani, să spunem de genul ăsta. Dacă la început registra plasmă cu injecție de apă, ulterior a apărut plasma cu aer, cu oxigen și s-au adăugat tot timpul tehnologii noi care au crescut performanțele incredibil, extraordinar de mult, performanțe referindu-ne la grosimi de tăiere, la suprafața tăiată, calitate însemnând angularitate. Cu siguranță nu ne vom opri aici și tehnologia va avansa în continuare. Asta e un exemplu așa, adică amuzant, în numai 20 de ani cum s-a transformat o sursă de debitare cu plasmă. Ambele ai aceeași grosime de metal. Sigur, sunt plasme pentru tăiere manuală, însă în principal, dar ambele pot avea aceleași performanțe, același grosime de tăiere, numai că asta din ziua de azi este 80% mai mică și mai ușoară decât ce exista acum 20 de ani. Deci progresul este extraordinar de rapid. În portofoliul companiei Hypertherm există 3 tehnologii de debitare: laser, plasmă și jet de apă. În lumea debitării metalelor mai există și cea de-a patra, există mai multe, dar astea 4 sunt mai des întâlnite, mai există și cea cu oxigaz. În România este destul de des întâlnită cea cu oxigaz, în țările mai avansate tehnologii a pierdut foarte mult din pondere. Ăsta e trendul și la noi, cu siguranță, numai că suntem un pic defasați față de vestul Europei, America de Nord și așa mai departe. Care ar fi diferențele, avantajele și dezavantajele dintre cele 3 tehnologii principale folosite la debitarea metalelor: oxigaz, plasmă, laser? Și cea cu jet de apă și are locul ei, numai că nu o vedem așa de des întâlnită datorită vitezei de debitare care e destul de redusă. Dar nu ne asigură o productivitate ridicată. Bun. Asta este un grafic în care avem aici pe scala asta grosimea plăcii pe care urmează să o tai și volumul de debitare pe care îl va avea unitatea mea de producție. Dacă vorbim de grosimi mici, hai să spunem sub 10 mm, tehnologia cu laser este imbatabilă. Acolo voi avea viteze mari, calitate de tăiere excelentă, însă numai dacă am un volum de producție suficient de mare să susțin o investiție cu laser, pentru că aici vorbim de costuri de investiție de genul 100.000 de euro. Deci nu este ieftin, nu este pentru un atelier micuț. Trebuie să am suficient de multă muncă astfel încât să-mi amortizez investiția. Plasma se desfășoară foarte bine între 0 și 50 de mm. E o plajă în care îi face să meargă foarte bine. Sigur, plasma poate debita până la 160 de mm, care o să vă arăt un filmuleț. Însă, când vorbim de grosimi peste 50 de mm, diferențe între plasmă și oxigaz nu mai sunt așa de mari. Vitezele sunt aceiași și costurile de tăiere sunt chiar mai mici cu oxigaz. Deci aici e plaja în care plasma e imbatabilă.
Pentru că și costurile de investiție sunt destul de reduse, putem folosi la fel de bine și pentru cable plecând de la 0,5 mm pentru producția de subapă de ventilație. Tăierea cu plasma față de oxigaz ne oferă o calitate de tăiere mai bună. Putem tăia orice fel de metal, aluminiu, inox, absolut orice fel de metal. Putem, pe când cu oxigaz nu putem face lucrul ăsta. Față de laser, avem o flexibilitate mai mare în ceea ce privește grosimile de tăiere. Și, cum spuneam, costurile de investiție operare sunt mult mai mici la plasmă față de laser. Lucrurile merg mult mai în detaliu dacă ne referim la toate trei. Nu o să insist foarte mult. Spre exemplu, tăierea cu oxigaz îmi afectează zona influențată termic, să zic așa, este mult mai mare față de tăierea cu plasmă sau laser. Asta, în primul rând, datorită vitezei de tăiere, care este mai redusă la oxigaz și atunci zona influențată termic biologic e mai mare. Vitezele sunt mult mai mici față de plasmă și laser. Laser, vitezele mari doar la grosimi mici. Când vorbim de grosimi peste 20 de mm, nu mai avem de-a face cu viteze prea mari. Sigur, oxigazul este ieftin de achiziționat și de întreținut, însă costul per piesă debitată nu e așa de redus. Dacă ne referim strict la echipamentele de debitare cu plasmă, există, spre exemplu, o gamă care funcționează doar cu curent electric, evident, și aer comprimat, nimic altceva. Nu mai am nevoie de alți gaze speciale și așa mai departe. Este o gamă care poate tăia atât manual cât și mecanizat, cu grosimi de la 6 mm până la 56 de mm. Are și un scurt ca să vedeți ce poate face gama asta. Asta este o debitare manuală pe care o puteți vedea și la standul Plasmacer. De asemenea, o debitare manuală, dar folosind șabloane pentru o precizie mai bună a tăierii. Se poate șamfrena manual. Se poate pătrunde metalul din mijloc, adică nu trebuie neapărat să încep totdeauna din margine, chiar și la tăierea manuală. Se poate tăia metal expandat sau grătar, plastră, orice metal cu găuri, să spunem așa. Sigur, se poate debita folosind un compas. Se poate crăițui folosind un tractor, cum e în cazul de pată, sau se poate crăițui manual. De asemenea, și aici avem o crăițuire manuală. La fel și aici. Debitare de conducte metalice, folosind diverse sisteme de rotire în jurul conductei. Debitare liniară, folosind pur și simplu un tractoraș în putere liniară, de asemenea și aici. Sau debitare mecanizată folosind un computer, un CNC, care îmi va asista traiectoria, mișcarea pe înălțimea pistoletului. Sau, și mai avansat, cu aceea sursă de plasmă se poate tăia și robotizat. Doar un alt pistolet care se montează pe brațul unui robot. Deci e un echipament foarte versatil, îl putem găsi în extrem de multe aplicații, plecând de la debitarea manuală la cea robotizată. Asta este doar gama, hai să spunem așa, entry level, gama de început, cea care folosește aer și electricitate. Există surse de plasmă, denumim noi, convenționale, și surse de plasmă de înaltă definiție, care au o precizie extrem de ridicată a debitării. Toate aceste surse de plasmă sunt însoțite, evident, de diverse alte componente, precum CNC-urile,
Era mecanizată Porsche Control pentru controlul pe înălțime.